Dacă te confrunți cu balonare, constipație, senzația că ți-e foame la scurt timp după ce ai mâncat, există un nutrient pe care cel mai probabil îl consumăm în cantități prea mici. Iar vestea proastă e că majoritatea oamenilor nici măcar nu-și dau seama de asta. Da, vorbesc despre fibre. Și studiile arată că foarte mulți adulți nu ating aportul zilnic recomandat de fibre, iar acest lucru poate influența digestia, senzația de sațietate și sănătatea metabolică. Partea bună este că problema se poate corecta destul de simplu, doar dacă știi ce alimente să alegi. Și dacă te-aș întreba ce aliment are cel mai multe fibre, roșia, castravetele sau brocoli. Și mulți dintre noi gândim că brocoli are cel mai multe fibre, dar adevărul este complet diferit. Astăzi am adus alimentele din supermarket aici în studio și vom face un clasament al celor mai bune alimente care conțin fibre și cele mai puțin bogate în fibre. Când oamenii aud cuvântul fibre, se gândesc la salată sau se gândesc la constipație. Și da, este adevărat, fibrele sunt în varză, în roșie și în castravete. Și da, ele contribuie la un tranzit intestinal normal. Dar ele mai oferă sațietate și, cel mai important, sunt hrană pentru bacteriile bune din intestinul nostru. Și nici pe departe, legumele nu sunt cele mai bogate alimente în fibre. Există două tipuri principale de fibre, fibre solubile și fibre insolubile. Fibrele solubile se dizolvă în apă și formează un gel în intestin. Acest gel încetinește digestia și absorbția zaharurilor, oferă o sațietate și menținerea colesterolului în limitele de normă. Fibrele insolubile, ele nu se dizolvă în apă, dar chiar dacă absorb o parte din apă, își păstrează structura și cresc volumul scaunului, ajungând să îmbunătățească tranzitul intestinal. Este foarte important să consumăm ambele tipuri de fibre, ele fiind hrană pentru bacteriile bune din intestinul nostru. Iar aceste bacterii transformă fibrele în compuși care susțin sănătatea colonului și au efect asupra întregului metabolism și al sistemului imun. Și câte fibre ar trebui să consumăm noi zilnic? Majoritatea adulților ar trebui să consume aproximativ 25-30 de grame de fibre zilnic. Problema este că majoritatea din noi, nu ajung la această cantitate, consumând adesea mai puțin. Deci top 15 alimente de la cele mai puține fibre la cele mai multe. Și locul 15 este castravetele. Este unul dintre cele mai răcoritoare și hidratante alimente pe care le găsim în supermarket. Totuși, dacă vorbim despre un conținut de fibre, castravetele se află pe ultimul loc. Și are aproximativ 0,7 grame de fibre la 100 de grame de produs. Da, castravetele este excelent pentru hidratare și completează foarte bine oricare salată. Dar dacă ne dorim fibre, îl poți combina cu alte alimente despre care vom vorbi imediat și care sunt mult mai bogate în fibre. Roșiile sunt pe locul 14 și la 100 de grame de roșii sunt aproape 1,2 grame de fibre. Nu este o cantitate foarte mare, dar ele au alte beneficii. Sunt cunoscute pentru că au un conținut de licopen, un antioxidant care oferă culoare și care este studiat pentru rolul său în susținerea sănătății cardiovasculare. În plus, conține vitamina C, potasiu, apă și puține fibre. Un lucru foarte interesant este că licopenul este ușor de absorbit doar atunci când roșiile le vom consuma împreună cu o sursă de grăsimi sănătoase, cum este uleiul de măsline extra virgin sau cel de avocado.
Deci, roșiile rămân un aliment excelent, dar nu este printre cele mai bogate surse de fibre. Varza. La 100 de grame de varză, conținutul aproximativ de fibre e 2,1. Nu este printre cele mai bogate alimente din acest clasament, dar e un pic mai bună decât celelalte două. Varza este bogată în vitamina C, iar avantajul important al acesteia este că are un volum mare cu puține calorii, așa că putem mânca o porție mare pentru a obține senzație de sațietate. Pe locul 12, cartoful. Aici, la 100 de grame de cartof fiert, conține aproximativ fibre 2,2 grame de fibre. Nu este o sursă concentrată de fibre, dar este o sursă de potasiu, mineral important pentru buna funcționare a mușchiului și sistemului nervos. Și cea mai mare parte a fibrelor din cartof se află în coajă, așa că consumăm cartoful cu coajă, fiindcă o să crească aportul de fibre. Dar de știut, cartoful rece este mai sănătos decât cel fierbinte, fiindcă are un amidon rezistent, un tip de carbohidrat care se comportă asemănător cu fibrele și poate fi folosit de către bacteriile noastre bune din intestin drept hrană. Pe locul 11, merele. La 100 de grame de mere conțin aproximativ în jur de 2,4 grame de fibră. O cantitate nu prea mare, însă un măr mediu poate aduce în jur de 4 grame de fibre dacă, atenție, este consumat cu coajă. Și anume acolo se găsește o parte importantă din fibre. Însă mărul mai conține și pectină, un tip de fibră solubilă care susține sănătatea digestiei și contribuie la senzația de sațietate. Un lucru foarte important este mai bine să consumăm fructul întreg decât să bem un suc de mere. Atunci când facem suc de mere, pierdem din fibre și obținem practic o absorpție mult mai rapidă a zaharurilor naturale. Deci, sucul fresh este mai rău decât un fruct întreg. Pe locul 10 este banana. În 100 de grame de banană se conține aproximativ 2,6 grame de fibră. E un detaliu interesant, cu cât gradul de coacere a bananei este mai mare, cu atât modul în care organismul o procesează este diferit. De exemplu, bananele mai verzi conțin mai mult amidon rezistent, care ajung în intestin și poate fi folosit de către bacteriile benefice. Pe măsură ce această banană se coace, acest amidon se transformă în zaharuri naturale. Pe scurt, o banană verde are mai puțin zahăr decât una coaptă. Și locul 9, de-abia locul 9, este brocoli. În 100 de grame de brocoli conține aproximativ 2,6 grame de fibră. E practic ca și o banană. Însă, brocoli este o sursă bună de vitamina C, vitamina K, folat și conține compuși naturali, precum sulforofanul. Este un antioxidant studiat ultima perioadă pentru rolul său în protecția celulară. Un avantaj important al brocoliului este volumul mare pe care îl aduce în farfurie și kilocalorii puține. Necesarul de fibre zilnic este în jur de 25-30 de grame zilnic, dar cum arată această cantitate în farfurie? Oare cum arată? Eu special am pregătit un exemplu de meniu pentru 7 zile pe care îl voi lăsa sub descrierea acestui video. Nu este o dietă strictă, este un exemplu de meniu alimentar, o combinație alimentară pentru a ajunge mai ușor la necesarul zilnic de fibre. Locul 8 este morcovul. Și la 100 de grame de morcov se conține aproximativ 2,6 grame de fibre. Nu este încă un aliment bogat în fibre, dar este unul dintre cele mai bune surse de beta-caroten. Beta-carotenul contribuie la menținerea vederii și la buna funcționare a sistemului imun.
Un detaliu important este că gătirea ușoară a morcovului poate crește disponibilitatea beta-carotenului, mai ales atunci când este combinat cu o sursă de grăsimi, cum ar fi uleiul de măsline extra virgin sau avocado. Și pe locul 7 este cartoful dulce. În ultimii ani a devenit tot mai popular și oare de ce? La 100 de grame de cartof dulce se conține aproximativ 3 grame de fibre, puțin mai mult decât cartoful obișnuit, care are 2 întreg și 2. Probabil că de asta îl considerăm mai bun, dar ceea ce îl face cu adevărat special este că are un conținut ridicat de beta-caroten. E același antioxidant pe care îl găsim și în morcov. Iar organismul o să-l transforme în vitamina A, care este importantă pentru vedere, pentru sistemul imun și pentru sănătatea pielii. Îl putem coace, fierbe, îl putem găti la cuptor și îl putem combina cu o sursă de proteină și legume pentru o masă completă. Și sub acest video eu am să las linkul către un meniu pentru o săptămână, astfel încât să aduci un aport necesar de fibre zilnic. Și locul 6 ne apropiem de top 5 alimente mai bogate în fibre, iar locul 6 este avocado. Este un fruct diferit de celelalte, deoarece este cunoscut mai ales pentru conținutul său de grăsimi sănătoase. Și în 100 de grame de avocado se conține aproximativ 6 întreg și 7 grame de fibre. Wow, 6 întreg și 7! Da, avocado este o combinație interesantă între fibre și grăsimi mononesaturate. Conține potasiu, pe lângă asta mai conține potasiu și vitamina E. Un avantaj mare este senzația de sațietate, iar combinația dintre fibre, grăsimi, ajută să ne simțim sătui pentru mai mult timp. Și îl putem adăuga în salată, pe pâine integrală, lângă ouă sau îl putem combina cu legume. Și am ajuns la top 5 alimente care au unul dintre cele mai mari cantități de fibre. Da, următoarele alimente sunt deja surse concentrate de fibre și sunt alimente pe care trebuie să le avem toți în bucătărie. Și numărul 5 este năutul. Este topul alimentelor bogate în fibre. E un aliment simplu, accesibil și extrem de valoros, mai ales pentru persoanele care vor să crească aportul de fibre și, atenție, să scadă din aportul de proteine animaliere. La 100 de grame de năut se conține aproximativ 7-8 grame de fibră. Perfect! Pe lângă fibră, năutul are și o sursă foarte bună de proteină vegetală, are mineral fier, magneziu și folat. Tocmai din această cauză, probabil din această cauză, îl face un aliment foarte prețios. Pe locul 4 este lintea. Și aici, la 100 de grame de lintie gătită, se conține aproximativ 8 grame de fibră. O porție obișnuită poate aduce o cantitate importantă de necesarul zilnic de fibre. Lintea mai este bogată și în proteine vegetale, în fier, magneziu, folat, iar combinația dintre fibre și proteină ajută la menținerea sațietății pe termen mai lung și face ca lintea să fie o alternativă excelentă pentru mesele în care vrem să reducem consumul de carne sau pur și simplu să diversificăm alimentația. Lintea este un exemplu perfect de aliment care oferă multă valoare pentru organism, având fibre, proteine și minerale. Și asta doar într-un singur ingredient. Și locul 3 sunt migdalele. Migdalele. O sursă bună de fibre dacă sunt consumate cu coajă. Conținut de fibre în migdale sunt în jur de, la 100 de grame, sunt aproximativ 12-13 grame de fibră. O porție obișnuită în jur de 30 de grame, adică ar fi
O mână de migdale, în jur de 23 de bucăți, ar conține 3-4 grame de fibre. Cantitatea de migdale consumată contează, fiindcă ele sunt bogate în calorii, iar o porție aproximativ de 30 de grame, cum am vorbit în jur de 20-25 de migdale, este suficient pentru majoritatea persoanelor. Deci, pe scurt, o mână de migdale pe zi poate contribui aproximativ 10-15% din necesarul de fibre zilnic. Plus, aici sunt grăsimi sănătoase, proteine, vitamina E și minerale. Și pe locul 2 o să fie semințele de in. Sunt printre cele mai bogate surse de fibre, datorită conținutului de fibre solubile și insolubile. Deci, aici se conțin și fibre solubile și fibre insolubile. În 100 de grame de semințe de in sunt aproximativ 27-28 de grame de fibre. Vă imaginați? 27-28 de grame de fibre, extraordinar. Și locul 1 este semințe de chia. La 100 de grame conțin aproximativ 34 de grame de fibre. Asta ar însemna că sunt de aproape 50 de ori mai bogate decât castravetele. Castravetele care are 0,7 grame și de 25 de ori mai bogat decât roșia care are 1,2 grame de fibre. Așa că chiar dacă nu consumi 100 de grame dintr-o dată, 2 linguri pot aduce în jur de 10 grame de fibre, ceea ce reprezintă o parte importantă din necesarul zilnic de fibre. Drept concluzie, prieteni, beneficiile fibrilor sunt enorme. Reglează tranzitul intestinal. Fibrele insolubile cresc volumul scaunului și ajută la prevenirea constipației. Susțin microbiomul intestinal. Deci fibrele solubile sunt fermentate de bacterii pentru ca ele să se simtă bine, să avem bacterii bune în intestin. Tot fibrele cresc senzația de sațietate și chiar ajută la controlul poftei de mâncare. Ajută la stabilirea glicemiei, deci fibrele încetinesc absorbția zaharurilor din alimentație. Și da, tot fibrele pot contribui la scăderea colesterolului LDL-ului, adică colesterolului rău. Fibrele solubile ajută la reducerea absorbției colesterolului, deci absorb colesterolul și nu permite să fie iar reabsorbit în circuit. Pe final, dacă până acum încercai să mănânci mai multe legume pentru a avea fibrele necesare în farfurie, sper că după acest video o să înțelegi ce cu adevărat trebuie să mănânci ca să ai cele mai bune surse de fibre. Legumele rămân foarte importante doar pentru vitamine și minerale, dar dacă avem obiectivul nostru este să creștem aportul de fibre, semințele astea top 5 sunt cele mai bune surse de fibre. Așa că crește consumul treptat și bea suficientă apă pentru a evita disconfortul digestiv. Și eu am fost șocată să aflu că aproximativ 8-9 oameni din 10 consumă prea puține fibre. Iar asta este despre constipație, despre flora bună din intestin și despre imunitatea noastră. Și da, am să spun și despre dezvoltarea unor patologii ale intestinului. Iar dacă ți-a fost util acest video, abonează-te, pentru că săptămânal urmează mai multe videoclipuri despre alimentație și stil de viață. Și scrie-mi în comentarii întrebările care au apărut la acest subiect sau care vrei să le discutăm. Iar întrebările voastre mă ajută pe mine să creez următoarele videoclipuri bazate pe ceea ce vă interesează pe voi.